Salutare! Astăzi vreau să discutăm despre tulburare de personalitate evitantă, o afecțiune care se caracterizează prin inhibiție socială, sentimente de insuficiență și hipersensibilitate la evaluare negativă. Persoanele cu această tulburare evită activitățile profesionale care implică un contact interpersonal semnificativ, de teamă să nu fie criticate, dezaprobate sau respinse. Deși își doresc să fie acceptate și simpatizate, aceste persoane evită să inițieze noi relații interpersonale, trăind constant o stare de anxietate și frică de a nu fi ridiculizate sau umilite. Sunt foarte sensibile la orice fel de critică și trăiesc intens durerea respingerii sau discriminării. Se consideră inapte social, inferioare celorlalți și neatractive, ceea ce le face să fie ezitante în a-și asuma riscuri sau a se angaja în activități noi. Exagerează riscurile și eșecurile potențiale, preferind să rămână în zona lor de confort. Dacă vă regăsiți în această descriere sau cunoașteți pe cineva care trece prin astfel de dificultăți, este important să știți că există ajutor. Cu suportul potrivit este posibil să depășiți aceste temeri, să construiți relații mult mai sănătoase și mult mai satisfăcătoare. Eu vă mulțumesc că urmăriți acest video și ne vedem în următorul.